Caut-o pe Valentina, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit într-o vilă foarte mare, e o vilă, cum să spun, cu o scară rulantă interioară pe 3 etaje. Și ea, deși este, cum îi spune, e stăpâna acestui conac, îmi spune. Dar totodată e și servitoare. Tot o văd foarte serviabilă. Se duce cu o tavă de prăjituri, de mâncare, de aperitive. Tot aleargă printre invitații ăștia, peste tot sunt invitați. Tot aleargă, dar între timp ea scanează. Și am întrebat ce scanezi? Ce vrei de fapt? Vrea să-și găsească oamenii perfecți pentru a-și întemeia o familie. Vrea să facă schimb de familie. Vrea să-și găsească familia ideală. Familia pe care s-a străduit să o proiecteze, dar ceva a blocat-o. Mi-arată la glanda pineală cum ceva a blocat-o. Și am spus, da, dar ai o familie deja. E suficient pentru fizic. La care ea spune, zice, da, dar aceea a fost familia karmică, a fost familia de suferință. Eu acum vreau o familie dharmică. Și zic, ok, dar înțelegi cuvântul dharmic? Și îmi spune că vrea să trăiască reversul a ceea ce a trăit până acum. Vrea să se simtă văzută, vrea să se simtă importantă, vrea să se simtă prețuită, ascultată și zic într-un cuvânt iubită, dar când spun într-un cuvânt iubită se oprește. Îmi dă de înțeles că nu prea știe exact ce înseamnă cuvântul, nu știe să interpreteze, să dea o conotație cuvântului iubire. Consideră că a încheiat karma cu toate persoanele pe care le-a întâlnit până în clipa de față, din toate timpurile până acum? Ea spune că da, la cât a trăit și la cât a muncit și la cât s-a zbătut pentru ei, ea consideră că în mod normal trebuia să fie încheiată de mult. Și când îmi spune de mult, adică în viața asta deja trebuia să vină pe plus. Câtă energie a sufletului are la acest moment? 83, Câtă conștientizare are? 68. Spiritul are cu ea? Da. De când stă spiritul cu ea? Din viața sa sau din alte vieți? A stat în alte vieți, dar a avut momente de frânturi despicate, mi-arată spiritul ei. A avut momente în care a fost fragmentată. Fiind fragmentată, automat s-a produs și desprinderea spiritului de suflet. Câte vieți are pe pământ? Mi-arată un total adunat, cumulat de 565. S-au mai anihilat din ele? În urma Multe. curățărilor făcute de ea? Da, multe. Și nu doar a curățărilor, spune spiritul ei, ci și a declicurilor făcute în ultimul timp. În viața asta, da? În S-a ajutat? ultimul timp se referă de la jumătatea vieții ăștia încoace. De pe ce planetă vine pe Terra? Predominant Sirius B, A venit de bunăvoie sau voluntară. cu ce scop? Cunoaștere. A reușit să-și atingă scopul? Cunoaștere, creere și autocreere. A reușit să-și atingă scopul? În câteva vieți, da, spune spiritul ei. E mulțumită de această viață până la acest moment? Parțial. Da, mi-a strâmbat din gură, știi? Ăsta a fost răspunsul ei. Ce nemulțumiri mai are acum? Concret. Are un gol interior pe care nu știe să-l umple, dar de fapt spiritul ei îmi traduce golul ăsta ca fiind lipsa iubirii. Lipsa autoiubirii, dar de fapt ea nu percepe foarte bine chestia asta. Ea își dorește să simtă iubirea din afară. Ea crede că poate să învețe iubirea dacă găsește o persoană care să o
să-i ofere și să o învețe. N-a învățat să se iubească, n-a descoperit iubirea adevărată din interiorul ei, se pare, da? Da, n-a fost nimeni care să-i ofere, n-a fost nimeni care să-i ofere ghidaj. Asta ar fi Ghidaj. trebuit să o facă părinții. Dar părinții i-au oferit o lecție de cum să fie Puternic în oarecum viață, da. androgină, mi-a spus, adică să se comporte și ca un bărbat, să se comporte și ca o femeie. Spiritul ei spune că asta a fost o lecție foarte importantă pentru ea, doar că noi sufletele facem ce facem și căutăm iubirea, ne reîntregim în iubire, ne simțim plini când avem iubire. Își cunoaște nemulțumirile din viața fizică, a corpului fizic? Ea spune că în mod normal ar trebui să fie aceleași cu cele care le simte ea, la care spiritul ei adaugă că în mod normal, în cazul ei, pe ambele niveluri, adică atât fizic cât și spiritual, se simt ambele părți sunt îndreptățite să creadă că asta simte mai amplificat, asta la altă simte mai amplificat. Pentru că îmi spune exact așa, ea ca parte subliminală, dar simte foarte amplificat în energetic. Dar dacă coborâm treapta aceasta și ne ducem către fizic, aici este la fel de amplificat. Deci e pe o balanță în care ambele au dreptate. Ceea ce nu știu ele este că sunt interconectate și se transmite, e ca și când întorci clepsidra. Știi? Ce face fizicul se revarsă asupra energeticului, ce face energeticul se revarsă asupra fizicului. O altă chestie care spune spiritul ei că ele încă n-au învățat-o să facă, cum să comunice, cum să se sprijine, cum să-și transmită gânduri și energie pozitivă una celeilalte. Asta caută în astral iubire, asta la alta aleargă în fizic după iubire și în felul ăsta se produce nu neapărat o disconexiune între ele, e ca și când nu mai au timp de ele, pentru că ambele aleargă în paralel. Nu se opresc ca să se înțeleagă. Ambele aleargă în paralel după același lucru și nu au timp să se asculte, n-au timp să stea de vorbă exact. Ele. Bun. Ce anume consideră spiritul ei care ar avea nevoie ea să înțeleagă ca să poată să-și găsească și să-și umple golul respectiv? Regăsire. Și mi-o arată la bucătărie cum ca să-și umple golul de apă, într-un fel bea apă când vine copilul și îi pune paharul și îi toarnă pe gât, nu se satură, nu bea apă bine, în alt fel se hidratează când își pune ea cana la gură și bea apă pe săturate. Comparația asta mi-o traduce spiritul meu că ea trebuie să-și activeze iubirea față de ea întâi. Și în momentul când ea își activează iubirea față de ea și începe ea să se iubească pe ea, mi-arată cum golul respectiv, cum apa respectivă în interiorul ei începe să se așeze. Dar se așează de colo până acolo, adică umple gaura din interior. Cauza pentru care copiii ei sunt reci față de ea, care ar fi? Ea este rece față de ea. Ea se respinge și se autorespinge pe ea pentru că fuge după atenția celorlalți. E ca și când foarte mult timp ea a implorat să fie văzută, ea a implorat să-i se acorde atenție și nu doar atenție, a implorat să primească inclusiv o vorbă bună, îmi spune spiritul ei, dar ea nu e răbdătoare cu ea. Ba mai mult de atât, mi-o arată că fiecare vorbă spusă pe o tonalitate greșită la adresa ei a măcinat-o foarte mult. Asta i-a provocat foarte multe, i-a provocat indigestie, foarte multe crampe abdominale și stomacale. Cauza pentru care mănâncă mult și mai simte nevoia să bea alcool câteodată, care este? Se amorțește ca să nu mai simtă. Tot așa recurge la factori externi. E dureros.
să stai tu cu tine. Spiritul ei spune că poate să o înțeleagă, Mm. dar ca să poți să treci peste durerea de a sta cu tine, ca să poți să treci peste acceptarea de sine, trebuie să-ți înfrunți frica asta. Și spune Frica că de singurătate, hă? frica de singurătate, frica de excludere, frica de dat la o parte, frica de uitare De o are chiar. subapreciere, de neînțelegere. Corect. La care spiritul ei spune exact așa, oricâte terapie ai face, oricât ai munci pentru alții, cu alții, îmi arată la un moment dat, mi-o arată într-o sală mare de oameni, în care e cum ar veni un workshop din ăsta interactiv, cu foarte mulți mentori, cu foarte mulți terapeuți, atât energetici, cât și psihologi, cât și de toate e aici în sala asta. Dar la un moment dat mi-arată că îi se predă informație, e învățată, îi se predă informație, dar mi-o arată la un moment dat că este trimisă într-o cameră unde ea va trebui să pună în practică informațiile respective. Și acolo începe, când ajunge ea în cameră, începe că e frică de întuneric, că e podeaua foarte tare, că e modul egoului și modul ei de a nu sta cu ea. Bun. Cam subiectul ăsta a cerut ea cel mai mult să fie abordat. Hai să vedem acum dacă are contracte și mai vedem amănunte după aia. Are. Valentina, în gândul tău spui, accepti sau repeți ce spun eu, dorești acum să vină în fața voastră pentru că tu ești stăpâna corpului tău și doar tu comanzi ce să se întâmple în câmpurile tale. Comanzi acum să vină în fața voastră toate entitățile cu toate contractele pe care le-ai făcut de-a lungul tuturor vieților, existențelor în univers, care ți-au creat nemulțumiri și pe care vrei să le elimini acum. Și când număr până la 3, absolut toți vor veni cu toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprente, absolut tot. Cu toată informația despre tine. 1. Cu toată puterea ta faci comanda asta. 2. 3. Și acum sunt toți în fața voastră. Să vedem cine a venit. A venit Anubis, primul om și Iahve. Iahve nu are contract, în schimb are legătură cu el și are ritualuri bisericești. Cununii, botezuri și așa mai departe. Și Acatis se spune că are cu el. La primul om e contractul Matrixului și are și un contract separat pe care scrie neiubire. Și la Anubis are regăsire, căutare, îndoctrinare, apatie și dezamăgire. Ca să înțelegi, Valentina, oricât ai fi străduit tu, dacă nu era ars contractul cu primul om prin care îți interzicea să-ți găsești iubirea, puteai să o cauți mult și bine. Doar prin o conștientizare profundă, ca să zic așa, puteai să te redresezi și să lucrezi foarte mult cu tine ca să-ți anulezi contractul și chiar și atunci nu știu ce să zic. Da, dar să înțelegi care era cauza neiubirii de sine. Spiritul ei spune că exista probabilitatea să aibă un boom puternic de conștientizare și să bage în stază contractele respective. Dar nici de cum să le anuleze. Nu le anula, dar la un moment dat, dacă pica vibrațional, e ca și când contractele se reactivau. Corect. Am înțeles. Așa, cu Iahve zici că nu are contract, probabil că e același lucru, cum ar veni. Da. Și Anubis, ce ai zis de el? Am zis regăsire, îndoctrinare, apatie, dezamăgire. Așa. Bun, facem un foc purificator pe frecvență corespunzătoare, Valentina, și dai la fel comandă cu toată puterea și voința ta să se ardă absolut toate contractele, toate înțelegerile, toate ce ai cu Iahve, toate astea ritualurile religioase din orice timp și spațiu, făcute în toate bisericile de pe pământ, de oriunde, care
le are în subordine Iahve, botezuri, ritualuri, refuzi să mai primești, să mai accepti să se dea acatiste în numele tău, să ți se mai ia energia, să se mai hrănească entități cu energia ta și dai comandă să se ardă acum, să se destructureze absolut toate. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna, absolut toate. Da, S-au dizolvat? da. Bine. Hai să facem și scanarea, să vedem ce i-au lăsat în corp, ce implanturi, ce blocaje, ce energii toxice acumulate mai așa. Are paraziți astrali în stomac și în rinichi. Văd că îi scoate spiritul ei. Are un sigiliu, îl scoate spiritul meu, văd la inimă. Asta înseamnă că în permanent îndepărtează lumea de ea. E ca și când oamenii se distanțează de ea, iar ea tinde să se ducă către ei. E o căutare din asta continuă, cum ar veni. Da, ca să o enerveze, da. De aici și palpitațiile care le simte în momentul în care se activează sigiliul ăsta, îi percep că îi pulsează foarte repede și foarte intens. Palpitațiile la inimă de aici erau. În special noaptea, predominant noaptea se activa. Da. La ochi, predominant ochiul drept. Are o lentilă împărțită. Cum să spun? Vede oameni împărțiți. În sensul că ea știa pe categorii. Frații sunt lacomi cu mine, bărbații mă folosesc, pe categorii, știi? Adică implantul ăsta o făcea să vadă în realitate pe categorii, adică ea știa. Ăștia îmi fac așa, ăștia îmi fac așa, ăștia îmi fac așa, ăștia îmi fac așa, ăștia îmi fac așa. Și era prin rulaj. Îi critica pe rând cum le venea ocazia. Nu neapărat îi critica, cât îi și atrăgea în realitatea ei. Păi prin critică îi atrăgea, că asta era categorisirea, gruparea, clasificarea, ca să zic așa. Da, corect. Clasificare înseamnă, deja ai făcut o judecată, ai făcut o critică la adresa lor. I-ai ales, ăia sunt așa, ăia sunt așa, ăia sunt... Proiecții, pardon. Proiecții, da, corect. Bun, ca să înțeleagă toată lumea despre ce e vorba atunci când facem proiecții asupra cuiva, nu e ok, înseamnă că avem un program, avem un implant, avem ceva pentru care o facem. Bun. Urechea dreaptă. Asta e urechea care i-a oferit mâncărimi. Avea mâncărimi în ea, în adolescență. Urechea dreaptă întotdeauna a avut o chestie și percep că de aici i s-a scos. E cum ar veni, energia de aici arată cam ca un mânuc de vată băgat înăuntru. Percep că i s-a scos, dar cum să spun, exact ca vata aia. Dacă bași penseta în ea, exact ca vata iese. Când zici că s-a terminat, de fapt mai e încă atât înăuntru. Știi? Adică nu i-a scos-o toată? N-a putut, n-a văzut și-o scoată pe toată. Deci îmi arată spiritul că i-a scos o perioadă, dar ceva de genul nu s-a folosit penseta care trebuia ca să extragă și mai mult. Și cum să spun, a fost și o oarecare teamă să nu atingă timpanul energetic. De aici și cum îmi explică mie spiritul ei? Foarte multă critică de la adresa tatălui a auzit, la fel cu urechea asta. Și de-aia și producea, deci excluzând vata asta, critica tatălui și a fraților, îi provoca iritație pe ureche și în timpan.
în fizic și o simțeam fundată, afară de mâncărimi. Are dezechilibre la chakre, predominant a gâtului, a inimii și a coroanei. Ceea ce văd puțin la coroană și o dezavantajează este că are coroana foarte mult deschisă și pe lângă faptul că este foarte mult deschisă, primește informație în gol. E deschisă mai mult decât poate ea percepe, să o susțină și să o supravegheze, probabil. Corect, dar asta îi provoacă dezechilibru. Păi da. Inclusiv frecvențial, inclusiv vibrațional. Tu ai tot explicat mereu, coroana, chakra coroană se deschide atunci când corpul tot este pregătit să facă ceea ce trebuie să facă, să vadă, să aibă clarviziune, să aibă... Da, și spiritul ei spune exact acum. Dacă e să o luăm pe ce e mai bine, zice, excluzând că bine e în modul optim pentru tine în momentul ăla, deci excludem chestia asta. Da. Zice exact așa, îmi arată exact cum arată ea, gen floare de lotus. Decât deschisă, petalele deschise total, mai bine doar un muguraș. Știi? Te ține mai centrată, te ține mai împământată, mai atentă pe tine. Mai atentă pe tine, dar totodată îți și fixează dorințele alea materiale, de bani, de stabilitate, de sex, adică nefiind în planuri foarte înalte, te aduce aici. Aici n-ai ce să faci decât pe astea le ai, cu astea jonglezi, știi? Da, și nici nu te mai risipești așa în gânduri mărețe, ca să zic așa. Corect. Bun, foarte bine. Reglăm și acolo, curățăm tot ce e de curățat. Energie stagnantă pe mâna dreaptă. O preia. Foarte mult. O preia. Și nu de cele mai multe ori uită să se curețe. Oricum, curățarea energetică, dacă mă întreb pe mine la cum o percep, în special în fizic, nu este punctul ei forte. Nu prea e genul ăla răbdător. Bine, ea oricum fuge de ea. Adică ei nu-i place să stea ea cu ea. Sau mai pui să stea prea mult în meditație, deja exagerăm. Da, stă în meditație, spune spiritul ei, dar când ar vrea să obțină o informație, asta e diferit. Că tot stă în meditație, dar nu stă cu atenția pe ea stă cu atenția să capteze informația. Da. Dintr-un anumit scop, dintr-un anumit interes, altfel nu. Da, pentru că a avut contractele pe care le-a avut și nu o lăsa. Și s-a obișnuit așa. Da. Și mai scoate după piciorul stâng, tot așa, ca un fel de bar, dar nu e bar, este o energie solidificată pe interior. De acolo și senzația că are piciorul rigid, de acolo și senzația că piciorul ăla e mai rece, de acolo și senzația de mâncărime și de grilat pe piciorul respectiv, de la energia asta solidificată. Este o energie de ei solidificată. Tocmai de aceea nici n-a fost îndepărtată. A fost confundată cu energia ei oarecum. Și 3 cordoane. Unul dintre fetuși a plecat, îți dau un exemplu, recent din câmpul ei, dar i-au rămas amprentele și a fost pe zona spatelui, între omoplați și coccis. De acolo și senzația
codoare spatele, de acolo și senzația de amorțeală a spatelui, de acolo și senzația de greutate pe spate, de durere de spate, de șolduri de șale. Mhm. Da. Curăță cordonul. A curățat, inclusiv amprenta fetușului respectiv. M-am uitat, mai are amprenta conexiunii cu calculatorul central. Mhm. Acum mai o curăță. A avut și niște, hai să zic, o tentativă de interferări elementale. Cu elementare? Mhm. De mult sau de recent? Recent. Nu, e câteva luni, aș zice. Mhm. N-au rămas în câmpul ei, dar se vede că au făcut tot posibilul să-i pătrundă, în special în zona asta, plex solar, chakra rădăcină. Cred că au intenționat să se prindă undeva de chakra sacrală. De acolo și balonarea excesivă, pentru că zona respectivă a tins să opună rezistență, să întărească câmpul, să opună rezistență. Ei mai curăță niște larve astrale din intestine și astea sunt responsabile cu balonarea și cu nevoia asta constantă de a mânca, inclusiv dulce. E, cum să spun, e ceva de genul ce fac astea aici. Pe lângă faptul că îi inflamează, îi irită puțin colonul, e ca și când îi extrage vitaminele și mineralele care ar trebui să se prindă în organism și astfel e un motiv în plus pentru ea de a mânca. Mhm. Da, și mai simte în plus nevoia să mănânce. Corect. Ca Afară de recupereze ce îi extrag ăștia. Corect, afară de umplerea golului emoțional, Da. din lipsa de iubire. E nevoia corpului de a-și reface. Cer în permanență mâncare ca să-și refacă depozitul de vitamine și de minerale. De aici și arsurile. Erau responsabili și paraziții care au fost în stomac, dar văd că sunt responsabile și astea. Și ca unde de formă îi scoate vinovăția, îi scoate căutarea după peste tot. Îi scoate nedreptatea, comparația, orgoliu, mândria, lipsa de siguranță, frica, rezistența la schimbare, frica de viitor, mânia, furia, supărarea, dezamăgirea, amărăciunea, obsesia, Judecata critică. astea le scoate din gât, din piept. Îi mai scoate frica de mamă, îi scoate din sâni, din cap și din inimă. Grijile îi le scoate din cap, din stomac și din pelvis. Mila, tristețea, Neputința. stomac, da, și plămân, predominant lobul stâng.
Neiubirea. După peste tot o scoate. Asupritatea iar o scoate după peste tot. Oboseala o scoate din stomac, din ochi, din gât, din maxilar. Deci nevoia de a-și încleșta maxilarul câteodată. Și din coloana vertebrală. Excluderea o scoate din oase și din rinichi. Fuga, nevoia de a fugi și autocompătimirea, le scoate așa, din ochi, din frunte, din coate, din inimă, din splină, din pancreas și din genunchi. Rigiditatea o scoate din tălpi, din încheieturile astea de la mâini și din încheieturile de la umeri. Și acum curăță și amprentele și îmi trage paravan. E deja prea mult pentru ea, dar mai are. Bine. Iar asta cu financiarul, spune spiritul ei că a avut și are foarte multe dificultăți subconștiente cu pattern-ul. Da. Să vedem ce e acolo când ajungem la persoane și la cordoane. Să o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective. Nu. Linii de potențial de suferință înainte era. Nu sunt. Sunt două linii de, să zic, de suferință. Pe una e căutare și pe alta e singurătate, dar nu sunt atât de închise pe cât mă așteptam. Nu, să le curețe, pentru că ea își dorește foarte mult să nu mai fie singură, să-și găsească prietenie printre oameni, chiar un partener, să se înțeleagă cu copiii, să se înțeleagă cu familia, să se iubească, să se armonizeze, să-și spui acum acolo, Valentina, tot ceea ce îți dorești tu să se întâmple în viața ta, în experiența ta actuală, cu serviciu, cu relațiile, cu copii, cu nepoți, cu tata, că tatăl trăiește, da. Cu financiarul, cu tot. Și acum o deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale, inferioare, entități și câmpurile lor. De absolut toate se dizolvă. Da. Acum să chemăm persoanele, să vedem cei doi copii, soții, cei doi parteneri, cine este tata în viață, da, cei doi frați și toate persoanele pe care le-a cunoscut până în clipa de față. Da, într-adevăr, au fost karmici, dar sunt încheiate. Cordoanele sunt curate? Da, și oricum văd că au mai fost tăiate. Băiatul cel mare are foarte multe programe de loialitate față de familie, de transgenerațional. Și-a asumat el? Da. Și-a creat el? Sau i-a revenit? Vrea să fie solidar cu mama, în primul rând. Ai zis ceva că ea are programe pe linia paternă.
Ce s-a întâmplat? Ce a preluat ea pe linia paternă? Că bănuiesc că e și în energie masculină mult. E datorită programelor cu paternul, cu tata. Respinge tatăl și a respins tatăl dintotdeauna. Încă îl respinge la nivel subconștient, dar în realitate, spune spiritul meu, respingându-ți tatăl, îți respingi tot ce înseamnă de financiar. Stabilitatea economică, stabilitatea financiară, relația cu societatea, cu instituțiile, înseamnă tata. De acolo și dificultățile ei. Dar cu siguranță a avut motiv pentru care își refuză tatăl. A avut un conflict major într-o viață și nu l-a conștientizat? Spiritul ei spune că ne rezumăm doar la viața asta. Și faptul că s-a simțit respinsă în copilărie de ambii părinți și de toată familia, dar pentru ea ar fi contat, tot mi arată, mă duce că parcă pentru ea a fost la un moment dat mult mai important tata, să avea așteptări de la tata. Nu a susținut-o suficient. Nici n-a susținut-o, nici n-a înțeles-o, nici n-a apreciat-o. Tatăl ei nu e de acord. Pentru că asta a fost viziunea ei asupra lui. El spune că lucrurile nu stau chiar așa cum le-a înțeles și cum le-a interpretat ea. Dar că în momentul în care ei i-a intrat în cap o idee, e ceva de genul, ea singură trebuie să renunțe la ideea asta. Poate ținea și de contractele pe care le-a avut. Spiritul meu spune că da, ținea și de contracte. Spiritul ei spunea că da, fiind o relație karmică, era normal să se întâmple și lucrul ăsta, decât că la ea e ceva de genul, ok, am mâncat acum, astăzi nu mai mi-e foame. N-am înțeles de ce mi-a dat, adică ceva de genul, a avut relație karmică cu el, dar ea a conștientizat că a fost o relație karmică și gata, dintr-o dată tot trebuie să fie floricele, știi? A avut așteptări să se foarte mari. Remedieze totul pentru că... Ca noi toți, spune spiritul meu. Da, așa e, corect. Nu avem răbdare, nu avem timp cu noi, să lucrăm cu noi și așa să ne gândim la noi, să ne întoarcem cu atenția la noi și așa mai departe. Majoritatea suntem așa, ce să mai zicem. Dacă mama e bine, că înțeleg că au venit și transgenerațional. Este și transgeneraționalul aici. Dacă are ceva de înțeles. Bine. Cum trebuie să traduc bine? Are ceva de spus, de reproșat, de legătură cu copilul ei, cu fata ei, cu copiii? Spune că i-a mai transmis mesaje și spune că pentru momentul potrivit a predat exact cum știa ea mai bine. De ce, de ce Valentina, când o visa pe mama, îi se întâmplau lucruri rele? Pentru că o avertiza, spune mama ei. Reușea să o avertizeze? De foarte multe ori da, dar de cele mai multe ori, deci de foarte multe ori da, dar de cele mai multe ori era spiritul ei care o avertiza, arătând ca formă mama, ca să poată să ia în considerare și să o ia în serios. Îi arăta o figură cunoscută, ca ea să interpreteze mesajul serios. Și ea punea pe seama că din cauza mamei probabil visează. Îi se întâmplă lucruri, nu? A înțeles mesajul? Bun. A înțeles, într-un final a înțeles mesajul. Într-un final știa că dacă o visează pe mama, îi se întâmplă ceva rău. Dar ea în felul ăsta era anunțată. Dar și mama i-a transmis mesaje. Ok. Să curețe cordoane, să transmită informații, să spună că toți, oriunde s-ar afla acum, să-și caute adânc în nucleul sufletului lor toate valorile, toate calitățile, toată libertatea, toată iubirea, toată voința, toată puterea, că acolo se află, nu în afara lor, ci în interiorul lor, și să vorbească, să comunice cu spiritul cât mai des, să fie conștiente de părțile lor energetice, de
informațiile acumulate în câmpurile lor și să le folosească, pentru că nimeni nu îi ajută din afară gratuit, ci doar ei cu ei. Să stea cât mai mult pentru a se cunoaște, recunoaște, regăsi, împuternici și pentru a-și crește valoarea, puterea interioară și iubirea. Pentru că asta e foarte important. Și apoi înainte să le taie, spiritul meu a luat-o de mână, a dat-o puțin mai în spate ca să-i rămână cordoanele așa vii pe stânga, transgeneraționalul pe dreapta, așa, dar să-i vadă și pe ea și pe ea. Și spiritul meu a luat-o de mâna dreaptă și îi spune exact așa: îi vezi pe toți ăștia de aici? Da. Lasă-i pe ăștia. Ăștia au fost. Cu toate că ai o moștenire frumoasă de la ei, zice, trebuie să te axezi și pe lucrurile frumoase care le-ai primit de la ei. Zice că prin ei tu ai ajuns astăzi aici, da? Până aici ne-am înțeles. Acum arată că trebuie. Și spune exact așa: îi vezi pe ăștia toți, nu contează că e nepoată, că e noră, că e frate, că e tată, că e oricine de aici. În momentul în care tu vei înceta să te mai duci și să alergi către ei, în momentul în care tu vei înceta să le mai faci pe plac, în momentul în care tu vei înceta să-i stresezi cu telefoane, să le spui ce să mănânce, cum să îmbrace, cât să-și țină centrala pornită, cât să-și pună... În momentul în care tu vei înceta lucrurile astea și efectiv mi-arată cum toate tăvile alea care le ținea în mână le pune frumos jos, ceva de genul: sunteți mari, din momentul ăsta... singuri. Din momentul ăsta nu vă mai servesc, nu vă mai stau în picioare, ok, mă joc cu nepoata când e de joacă cu nepoata, îmi fac treaba mea de bunică pentru nepoată, dar conștientizez că nu eu sunt mama și tatăl nepoatei, dar eu sunt un companion al nepoatei, eu sunt o figură maternă importantă pentru nepoată, dar blândă totodată, da, deci totuși copilul ăsta are părinți. În momentul în care tu vei realiza chestiile astea și te vei întoarce cu spatele la ei și te vei duce în cameră la tine și vei sta tu cu tine, să te mângâi, să-ți vorbești, să te aranjezi, să te piepteni, să te machiezi, să stai tu cu tine, vei fi surprinsă și la un moment dat te vei simți oarecum sufocată, pentru că toți vor considera că e ceva în regulă cu tine și vor veni ei către tine, pentru că deja ei sunt obișnuiți ca tu să le stai acolo în ceafă tot timpul. Să-ți bagi nasul, să îți faci griji, să fii acolo pe capul lor nelipsită. Deci, abia în momentul ăla, ei toți se vor întoarce către tine. Cât timp vei continua să stai cu fața la ei, cu tăvile în mână, ei vor sta cu spatele la tine. Zice, este foarte important lucrul ăsta să-l reții. Dacă tu ai înțeles chestia asta și apuci măcar jumătate din ceea ce te sfătuiesc eu aici să faci, vei vedea schimbări mai repede decât te aștepți în realitatea ta. Ca să înțeleagă ce reprezenta tava aia la ea în mână, cu care îi servea pe toți. Corect. Când își va muta atenția de la ei pe ea, atunci și ei își vor muta atenția către ea. Corect. Înțeleg. Înainte să taie cordoanele, să vină și terapeuții cu care ea a lucrat, ultima, sunt aici. și toți, și să ne spui, Maria, dacă mai are cordoane cu ei, dacă nu le-a tăiat. Le-a reactivat de fiecare dată când s-a gândit și s-a discutat despre ei. Așa se întâmplă mereu sau doar cine vorbește așa mai cu patos? De fiecare dată când te gândești la cineva cu emoție, de fiecare dată vei crea conexiune și vei crea cordon, da. Înțeleg că au ajutat toți cu care a lucrat până acum, da? Cât de cât. Mi-arată că fiecare dintre ei a fost mi-arată un hol mare cu foarte multe uși și fiecare, în dreptul fiecarei uși se află cât un mentor, terapeut, om cunoscător, așa, dar fiecare cheie pentru ușa, fiecare a ținut cât o cheie pentru ușa respectivă. Deci da, au ajutat-o. Da, câte un pic de acolo, câte un pic dincolo. Așa. Corect. Că era mult mai rău, se pare, nu? Înainte. După câte am înțeles.
Bun. N-aș putea să mai spun Da, acum lucrul normal, ăsta. nu. Dar Adică o percep de la alt nivel. Cum să spun, văd că și iar o chestie foarte importantă care eu spune spiritul tău acum. Tot pe holul ăsta suntem fiecare cu cheița lui și spune exact așa. Cu cât atenția ta va fi mai mult pe tine, în tine, cu cât te vei onora mai mult, mi-arată cum noi deja mergem pe holul ăsta înainte. Și mi-arată că deja va întâlni oameni care o vor ajuta în deschiderea cunoașterii, dar nu va mai avea cheiță oamenii ăștia. Va avea cum ar veni propriul... Mi-arată în terapeuții ăștia viitori cum ar veni energia lor, a plexului solar foarte mare, adică ceva de genul va tinde tot timpul va ajunge către maestri, către oameni cu o cunoaștere foarte înaltă, foarte, foarte înaltă. Dar lucrul ăsta spune exact așa, acum ești cu fața către ei, adică urmează să-i cunoști în viitorul tău. Dacă n-ai de gând să-ți aduci atenția către tine, poți să te întorci înapoi, la cheițe. Stai așa, nu știu dacă am înțeles eu, ca să înțeleagă și ea. Ea va întâlni de acum încolo persoane cu o capacitate mai mare, dar dacă nu este capabilă să înțeleagă cum să lucreze cu ei, se va întoarce din nou la cei mici. Ea va întâlni de acum încolo, se îndreaptă către oamenii cu capacitățile acelea de cunoaștere profundă, dar doar dacă ea își va face procesul de interiorizare. Atunci îi va întâlni și va avea ocazia să ia legătură cu ei. Corect. Bun. Sper că a înțeles și ea. Acum... În stadiul ăsta în care e de cunoaștere și... nu neapărat de cunoaștere, de căutare. Pentru că ea are cunoaștere, dar nu o pune în practică. Ea tot caută, în afară. Dacă tot caută, se va întoarce la cheițe. Ea trebuie să stea să metabolizeze informația care s-a adunat în ea. Ok. Și a tăia cordoanele. Foarte bine. Hai să vedem dacă... Ți-ai chemat spiritul vreodată, Valentina? Hai să-l cheme acum. Să-l cheme acum și roagă-l să te atingă pe undeva pe corp ca să fii convinsă că există această parte puternică a ta care te sprijină. Sunt învelită, trebuie să mă dezvelesc? Nu. Spune-i să te atingă la nivelul capului sau vezi dacă... Oriunde poți să percepi și prin pături. Dacă percepi, dacă nu ne spui și mergem mai departe, nu-i problemă. Nu. A atins-o, Amalie? Ba da, a simțit pe mâna stângă și pe partea stângă. Aici, imediat sub sâni. Am văzut cum a tresărit în fizic. Da? Am perceput înseamnă. Apropo, zice că a avut niște dureri de la sân. Poți să mai citești acum să vezi dacă e N-a avut nimic la sân. Dar de ce i s-a părut ei? Erau niște emoții care se pregăteau să iasă, spune spiritul ei. Problemă fizică, problemă de natură fizică nu a fost. Pot să spun ceva? Da. De vreo 5 minute așa mă doare capul de la ceafă către creștet pe partea dreaptă, spre ureche. Da, este normal, pentru că s-au scos de acolo energie și urmează reumplerea. Ea avea o stare de nervozitate înainte, am uitat să-ți spun. Care era cauza, Mariela, că mai poți să citești acum? Avea permanent o stare de nemulțumire. Nu, are legătură cu căutarea. Are legătură cu căutarea. Agitație, nu nervozitate. Agitație, da. Hai să facem împământarea ca să regleze, Valentina. Și îți imaginezi, ai făcut vreodată împământarea? Are conexiunea cu pământul, Maria? Cu sursa? Slabă.
Nu-i văd o conexiune puternică cu sursa, dar a fost conectată la sursă. Atenție la cuvintele pe care le folosești, Valentina, ca să nu te mai conectezi cu sursa falsă. Pronunțând zei, sfinții, Dumnezei și așa mai departe, dacă zici cu putere, cu emoție, te poți conecta. Hai să facem cu pământul deocamdată. Îți imaginezi în centrul tălpilor tale două fascicule de energie luminoasă, puternice, care cresc, se adâncesc până în centrul pământului și se întâlnesc cu energia pură, sfera mare, strălucitoare a pământului, care susține pământul cu puterea și cu magnetismul ei. Și te conectezi acum cu iubire și recunoștință, Valentina. Mulțumești pământului pentru susținere, pentru tot ce ți-a oferit ca hrană, ca energie, ca magnetism. Din toate viețile până acum, cu mențiunea că după ce pleci din această viață să te deconectezi pentru a deveni liberă. Acum însă ești conectată și rămâi conectată cu pământul permanent și te întorci în interiorul tău cu această energie, cu această frecvență și îți umpli tot corpul, toate celulele și câmpurile tale cu această putere, stabilitate, frecvență, energie iubitoare a pământului până în creștetul capului. Și de acolo rogi spiritul tău să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale de unde ai venit și să cauți matricea originală a ta, în care îți vei aminti toate valorile, toate calitățile, toate capacitățile tale, toată puterea, voința, încrederea în tine, iubirea, libertatea de a acționa, cu care te întorci acum și te unești cu restul de energia sufletului tău și a pământului cu care tocmai te-ai încărcat și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, puterea de a iubi, puterea de a acționa. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, îți reglezi toate chakrele, toate circuitele energetice și integrezi cele trei părți, suflet, spirit și minte fizică. Inimă. Bun. Să vedem dacă s-a echilibrat energia, dacă s-a umplut în echilibru energia ei, acum, Amaria. Mai simți ceva, Valentina? Perturbări la cap? Tot la cap. La cap, da. Cap pe Este energie, vezi dacă pe stânga? Pe dreapta. Pe dreapta am greșit. Dacă este surplus de energie, să dăm comanda Amalia să regleze. Nu este surplus de energie, este normal să simte după dreapta să am scos vata respectivă. Și acum se umple. Hai să vă spun ceva, Amalia, până se umple, că mai avem puțin. Înainte de ploile astea, o experiență legată de urechi, că mi-am adus aminte și tot vreau să te întreb. Am văzut ce se întâmplă când ai văzut înainte să plouă, unele persoane spun că le mănâncă urechea. Uite, o să plouă că mă mănâncă urechea. Meteosensibile, da. Vreau să spun ce am văzut. Eram în casă, tocmai treceam pe aici prin cameră și am simțit nevoia chiar să mă așez jos, să nu mai ia valul ăla care venea spre mine. Înainte de ploaie am văzut un aer condensat, o spumă, ca un nor, valuri, cum veneau până la suprafața pământului, dar dense, și când s-a apropiat de oameni, eu m-am așezat pe pas să nu mă dărâme, dar de fapt s-a creat o pompă și mi-a tras din corp toată energia și am simțit cum mă îngâdilă în urechi în momentul în care a tras energia. După care mi s-a dus privirea interioară la genunchi și am văzut goluri și la genunchi. Știi că se vaită unii care au reumatism, că îi dor și genunchi înainte de ploaie. Și din păcate n-am mai stat în starea aia ca să fac o anchetă, să văd de unde vine, ce e cu energia aia. Era interesant să văd, am văzut-o doar la suprafața pământului, dar peste tot întinsă, și peste ape, și peste păduri, și peste tot, cum venea cu putere către
se extindea, mă rog, în univers, înainte de ploaie. Și după aia au început ploile astea, care acum vreo 2-3 săptămâni, ploile astea una după alta, știi? Deci ne trage, ne golește de energie înainte de ploaie, uneori nu mereu, când vine cât un val de energie, presiune atmosferică e probabil, nu știu ce era aia. E un fel de presiune atmosferică, dar n-aș încadra-o la presiune atmosferică cum o văd, aș încadra-o mai degrabă la o energie de-a pământului care este folosită pentru extracție, dar nu neapărat pentru extracție în sensul rău al cuvântului. Înțelegi? Pentru că de obicei și văd că afectează în mod predominant persoanele meteosensibile, dar și persoanele care lucrează energetic foarte mult. Asta înseamnă că, fiind obișnuiți tot timpul cu împământarea, știi? Și dând tot timpul comenzi să li se extragă, e ca și când, cum să spun, mi-arată cum ar fi un client care se duce frecvent la un magazin, știi? Ăla deja e cunoscut. Înțelegi? Știi cam ce Adică se duce energia asta, se duce mai deosebit la cei care lucrează cu energia? Predominant. Deci nu-ți face neapărat rău, cât, cum să spun, e un fel de împământare forțată, dar, cum să spun, nu te umple de energie, îți extrage. Îmi extrage ceva benefic sau ceva negativ? Îți extrage negativ, percep, ca locurile respective să rămână să le umpli după aceea. Interesant. Și mi-arată ceva foarte vag. E mult mai vast de atât spune spiritul tău, dar în cazul de față cu... De ce spune spiritul tău acum? De ce când plouă sunteți mai melancolici? De ce când plouă tindeți să stați acolo ghemuiți? Și mie îmi place așa de mult când plouă, simt o liniște și o plăcere. Corect, dar tot liniște, plăcere, dar tot melancolie se numește. Te aduce în poziție de fetuș, îmi arată spiritul tău. Aducându-te în poziție de fetuș, ceva de genul te aduce cu atenția în interior. Energia respectivă, în cazul tău, ți-a tras ce era de tras, iar tu după aceea trebuia să stai să umpli golurile care ți-au rămas. Pentru că după ce se simte energia aia care ți-o extrage, genunchii te dor pentru că acolo ori a ieșit o emoție și locul trebuie umplut, vindecat, regenerat, ori acolo tu trebuie să conștientizezi că ai o emoție, ceva de genul spune din start, la genunchi e problema ta. Stai cu atenție acolo și rezolvă. Da, nu toată lumea înțelege asta și nu toată lumea când înainte de ploaie îi dor genunchii, se vaită că sunt bolnavi, se vaită din ce în ce mai rău, nici de cum să-și încarce, da? Să-și încarce genunchii cu energie. Bineînțeles, da. Că asta facem noi umani, ne plângem, spune spiritul tău. Pentru că nu înțelegem mecanismul. Corect. Dar de unde venea norul ăla? Din pământ, energia aia? Sau da, este o energie a pământului. Că eu am văzut-o că era contopită cu pământul. Corect, este o energie a pământului, cam cum e magnetismul pământului. Așa cum sursa are 11.000 de frecvențe, așa și pământul are foarte multe energii, nu are doar energie magnetică. Deci sigur nu era de rău, nu era o energie destructivă. În cazul unora spune spiritul tău că poate să fie destructivă. De ce? Pentru că ei sunt foarte încărcați, da? Și în momentul când trage, ai văzut cum te simți. Pe tine te-a luat cu vârtej și te așeza jos. Zice, imaginează-ți cam cum resimte unul care e plin de energie stagnantă. Da, eu din copilărie știu bătrânii care se văitau de genunchi. Vai, ce Corect. Înainte de ploaie. Bun, mulțumim pentru explicații. Am rămas la curățat, să curățăm casa, să extindem energia în câmpuri. Hai să-i reglăm și câmpurile, poate ei să ușurează, suportă mai ușor echilibrarea. Curățăm și câmpurile Valentinei, îi le reglăm, îi le organizăm după culoare, mărime, formă, care să o și protejeze și să-și regleze energia câmpului. Și mergem să-i curățăm casa, unde se pare că sunt mai mulți membri acolo.
Da, nu e curăță toată casa, văd că e curăță partea ei. Nu-i percep portal, în schimb îi percep puțină energie de supărare, predominant în podea. Dai comandă, Valentina, să se curețe toate aceste acumulări de energii neplăcute, imprimate prin gândurile tale, prin acțiunile, prin cuvintele tale, ștergi cu ureși și îți imaginezi așa cum prin tot corpul tău, prin palmele tale, se curăță toate obiectele, toți pereții, toată energia din cameră, cu podea, cu tavan, cu absolut toate obiectele, de toate aceste înregistrări și umpli cu lumină, ca să înveți să și lucrezi, și umpli cu lumină tu, cu iubire maximă, liniște, pace, armonie, înțelegere, prosperitate, belșug și tot ce e mai frumos și bun. Mulțumesc spiritului casei, mulțumesc tuturor membrilor familiei pentru înțelegere, susținere, îți mulțumesc ție, îți mulțumesc sufletului, spiritului tău și spune-ne dacă ai în mașină de curățat sau și alt loc de muncă acolo la magazin Amalia, să meargă să-și curețe și vrea să știe și care vrea să își schimbe jobul. Cât e compatibilă cu jobul actual, în primul rând? 76. Și-a pus ceva pe linia asta de job, pe linia de potențial, să vede vreo perspectivă, se întrezărește ceva? A pus, dar nu atât de aproape. O chestie tot așa, ceva de genul, cam la un centru masaj, cosmetică, ceva de genul, dar e mai îndepărtat. Este compatibilă zona asta de activitate pe care 63. Deocamdată, da? Probabil că mai trebuie să lucreze E cu mult ea. mai bună în comerț, spune spiritul ei, pentru că e, cum să spun, are flair. Da. Are flair și e empatică și atrage. Da, și apoi mai trebuie să lucreze cu ea până ajunge în zona cealaltă, că se pare că trebuie să fie mult echilibrată ca să poată să lucreze cu oamenii energetic. O să-i se pară puțin... da, e un fel de experiență, dar o să-i se pară puțin plictisitor și solicitant. În zona cealaltă. Da, dar spiritul ei spune că nu se opune. Este o experiență plăcută și el, mai ales pentru experiențe plăcute, nu se dă înlături. Deci se referă la zona de energetic, da? Zona de energetic, dar de și masaj. Zona de asta cu masajul. În momentul, una e când vorbești cu omul, da? Alta e când lucrezi. Da, efectiv cu pe el. Da. Înțelegi? Adică altfel pe ei. Lui. Da. E ca și când punând mâna pe el, la un moment dat se amestecă câmpurile, iar ea trebuie să stea foarte bine, trebuie să se bazeze foarte bine pe energia ei și pe câmpurile ei. Lucru care momentan, tocmai de aceea și-a pus mai la îndepărtare. Nu se pricepe momentan, nu că nu se pricepe. Nu știe să regleze energiile, sigur că da. Are informația, dar trebuie să învețe să-și regleze centrii, câmpuri, energie, trebuie să învețe să-și delimiteze câmpurile de a celorlalți. Mai are puțin de lucru. Valentina, ai mașină de curățat? Nu te-am întrebat. Da. Am mașină, da. Bine, curățăm și mașina. Da. Și robinetul abundenței, să vedem cum se prezintă. E ok. E ok. E ok, dar la fel, aceeași chestie, cu cât îi lasă pe ceilalți și cu cât se onorează ea mai mult pe ea, cu atât fluxul se va mări. Adică e, cum să spun, îi percep robinetul ca și când e pregătit să se dilate, știi? Dar spiritul ei spune exact așa, cât timp atenția ta nu-i pe tine, atât financiară, sănătate, relațional, tot, cum să spun, să ți le acorzi tu ție. Tu să fii sănătatea ta, tu să fii partenerul, iubitul, soțul tău, tu
să fii mama ta, tu să fii tatăl tău, tu să fii tot tu în tine, nu o să... Bun. O să fie bine dacă reușești să faci asta. Dar spune-mi, Valentina, tu te-ai regăsit în descrierile Amaliei? 100%. Da? Da. Ești hotărâtă să ți îndrepți atenția asupra ta și să te ocupi de tine mai mult decât de ceilalți? Da. Vezi că promisiunea trebuie respectată. Da, știu. Spune-mi cum simți partea dreaptă a capului. S-a mai liniștit. Mai promiteți odată, mai roagă sufletul și spiritul tău odată să respecte nevoile strict necesare pe care trebuie să ți le asigure în următorul timp și o să-ți dispară toată senzația asta din partea dreaptă. Nu te mai opune, te rog. Acceptă-ți noua sarcină, ca să zic așa. Da? Nu te mai opune. Da. Și ai să vezi ce senzație plăcută o să simți acolo. Da, Maria? Cât la sută s-a recuperat energia sufletului și conștientizare? 100%. Și conștientizare? Nu, energia sufletului, conștientizarea, să știi că a urcat până la 86. Și nu-i coboară, momentan. Super. Metabolizare câte zile? 6 zile. Mai puțin. E receptivă, da? E puțin și s-a lucrat la ea. Și oricum... Au pus un pic de rezistență, eu am simțit, dar altfel nu e. Acum, spre final. Încă mai o pune. În mod normal, ea nu trebuia să simtă umplerea asta atât de intens. Dar adică chiar a deranjat-o, vreau să zic. Nu că... Corect. Dar spiritul ei spune exact așa. În celelalte sesiuni n-a simțit. Și tot așa, pentru că stătea cu atenția, în loc să stea pe corpul ei, stătea cu atenția la terapeut. Păi da. Acum a fost aceeași chestie. A fost cam forțată să-și drepte atenția către ea. Corect. Și faptul că la un moment dat ea a stat cu atenția la mine, n-a stat cu atenția pe ea, spiritul i-a dat chestia aia, știi? Trebuie să simți. N-ai vrut să simți energia frumoasă cum curge prin corp, simți durere. I-a dat bubărnacul, Dar de simțit trebuie să simți ca să vezi că se lucrează, ca să vezi că face, ca să vezi că terapeutul își face treaba lui, dar trebuie să faci și tu treaba ta. E exact ca o operație. Hai să scoatem îndoiala, Amalia. Hai să scoatem îndoiala, că sigur are nevoie să fie scoasă. Rugăm spiritul ei să-i permită să scoată îndoiala toată. Față de ea însăși, față de cei din jur, față de toate persoanele. Să nu mai gândească, să nu mai judece, să nu mai analizeze în niciun fel nimeni și nimic, să scoată toată îndoiala. Din frunte o scoate. Foarte bine. Să iasă pentru totdeauna, să se transforme în acceptare. Acceptarea este cheia, este secretul succesului, Valentina. Acceptarea tot și toate și tu îți alegi după aceea cărarea și varianta și frecvența și alegerile sunt la tine. Dar accepti tot ce în jurul tău, că așa reușești să te strecori printre ele și nu te izbești, nu te lovești, nu faci răni, doar acceptându-i în jurul tău. Bun. Cum te simți și dacă ai perceput când s-a lucrat, vreau să te mai întreb. Sunt foarte bine. Da? Și chiar am perceput, da. S-a perceput lucrul energetic, da? Da. Foarte bine. Acceptă de publicare dacă ne-l dai și închidem. Da, pot să vă mai întreb ceva înainte? Da, spune. Ați început să spuneți ceva de băiatul cel mare și după aceea am pornit pe altă temă și... Și am vrut să o întorc înapoi să zic că ceva de băieți, că mi-am dat seama. Nu am pornit pe altă temă, dar băiatul cel mic nu a vrut să vorbească. Nora nu a vrut să vorbească. Singurul care a vorbit, care a spus de program că este loial ție și familiei, a fost băiatul cel mare.
Atât. Băiatul cel mic, cum să spun, l-am perceput puțin cam, Retras sau sfios? nu, cam serios. Puțin cam nu e treaba voastră. Puțin cam Mai rigid așa. mai cu spatele. Da, cam Așa îl și știi? este. Da, da. Cu celălalt comunici mai bine? Da, celălalt este mai apropiat, mai lipicios, doar că acum probabil și din cauza că este el mai Mămus, hai să zicem. apropiat de mine, mai mămos, să zicem. De vreo 2 săptămâni face o instrucție că se angajează în armată și îl văd și îl simt că nu are stare să stea acolo, că el nu poate să mai stea, că Nu prea îi place, Nu, n-ai înțeles. Nu este lipicios, este loial. loial. E diferență. Este loial. Adică e credincios, hai să zicem așa, pe înțeleg. Corect. E credincios ție, ți-e credincios ție. Da, da. Din prea multă credință să fie mie credincios, mai bine să fie pentru el, că este spre binele lui ceea ce face. Dar nu... Informația i s-a transmis, Valentina, dar ca să intru în câmpurile lui și să lucrez pe el, nu o să fac pentru că nu este de acord. El momentan încă e în lecție. Dar informația la nivel subliminal i s-a transmis. Am înțeles. Să aibă încredere în el, să... Acum decide de el, depinde de el ce decide să facă. Dar dacă mă întreb pe mine, când e vorba de programe de loialitate, e cam ăla care ține greu, știi? Da, Adică și asumă responsabilități mari Corect. în familie? Cam așa a fost. Da, așa a fost de mititel. Și ce vrei tu să schimbi la el, Valentina, că n-am înțeles? Să stea acolo la armată, că așa vrei tu sau cum? Nu, într-un fel e un serviciu bun, la asta mă gândesc, dar până la urmă să facă ce îi spune sufletul, că el zice că despre asta e vorba. Până acum ce am vorbit, Valentina? Da. El alege, el decide, tu să ai încredere în el doar. Ai văzut cum faci griji și fără să vrei te duci după ceilalți cu nevoia de control? Aici trebuie să spui stop. Lasă-l în pace că e mare, întoarce-te la tine. Și e chiar destul de mare, nu e cazul să-l mai... Da. Că spui părerea e una, dacă să te îngrijorești și să ții evidența asta în sufletul tău și în mintea ta, nu-ți face bine. Adică trebuie să aprofundezi foarte serios ce ți-a spus Amalia aici, ce am vorbit. Da. Bine. Ai zis că ne-ai dat acceptul de publicare, parcă? Da? Da. Mulțumim. Da. Închidem aici.